Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vom vorbi despre momentul recoltării cartofilor. De foarte multe ori am fost întrebată cum ne dăm seama că a venit momentul să recoltăm cartofii. Așadar, acesta este subiectul de azi. Între timp, abonați-vă la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Când recoltăm cartofii? Cartofii pot fi timpurii sau târzii, la fel ca și celelalte legume. Țineți minte că am vorbit și despre roșii, și despre ardei, și castraveți și așa mai departe. Și de fiecare dată am zis că momentul în care legumele sunt gata de cules depinde de soiul, depinde de acele condiții pe care le avem, de clima pe care o avem și cât de bine au fost îngrijite plantele. Același lucru se aplică și la cartofi. Cartofii de asemenea pot fi timpurii și târzii și respectiv cartofii timpurii se culeg mai devreme decât cartofii târzii. Dacă avem cartofi timpurii, de exemplu, iată avem un soi Red Scarlet. Avem aici toate specificațiile soiului, inclusiv când acești cartofi se pot culege, când putem să îi recoltăm. Cum ne dăm seama dacă cartofii sunt gata de recoltat? În primul rând, dacă vorbim despre cartofi timpurii. Cartofii timpurii se recoltează de regulă în iunie-iulie. Depinde iarăși de soi și cât de lungă este perioada de vegetație. Iar atunci când observăm că frunzele cartofilor și tulpinile încep să se usuce, asta înseamnă că mai avem puțin și putem să îi recoltăm. De asemenea, putem să urmărim tufele și dacă observăm că la baza tufelor pământul se ridică puțin, putem deja să încercăm un cuib și să scoatem să vedem dacă cartofii au acea mărime pe care ne-o dorim și deja putem să îi scoatem. Dacă vorbim de cartofi timpurii, trebuie să știm că aceștia nu se păstrează peste iarnă, ei nu sunt făcuți ca să fie păstrați peste iarnă, pentru că nu au această capacitate de a fi păstrați. Ei se vor strica, așa cum se spune în popor. De aceea, dacă alegeți să plantați cartofi timpurii, ori îi plantați mai puțini, exact cât ați putea să consumați pe timp de vară, sau dacă sunteți producători și pe urmă vindeți marfa dumneavoastră, cu siguranță puteți să cultivați atât cât puteți să vindeți. Dar să știți că nici perioada de păstrare a acestor cartofi nu este foarte lungă. De aceea trebuie să fim foarte calculați dacă alegem să plantăm cartofii timpurii. După ce am cules cartofii timpurii, adică în iunie-iulie, pământul se poate folosi pentru cultivarea altor culturi. În cazul acesta putem cultiva varză, putem cultiva salată verde, ridichi, rucola, castraveți putem să cultivăm de asemenea și alte culturi. Dacă urmăriți în fiecare lună calendarul grădinarului, puteți să vă uitați orice cultură pe care o puteți planta în acea perioadă, puteți să plantați după cartofi. Mai puțin roșii, ardei și vinete, pentru că roșiile, ardei și vinetele fac parte din aceeași familie ca și cartofii, adică familia Solanaceae. Și așa se pot cultiva cartofii timpurii. Dacă aveți cartofi târzii, aceștia se culeg de regulă la sfârșitul lui august, începutul lui septembrie sau chiar până la sfârșitul lunii septembrie, în funcție de soi și în funcție de clima pe care o aveți. Cu siguranță, dacă la dumneavoastră este foarte cald, atunci și cartofii vor fi gata pentru recoltat mai devreme. Cum ne dăm seama că cartofii târzii sunt gata de recoltat? De asemenea, la aceștia începe să se usuce tulpina și frunzele. Dacă observați că deja încep să se usuce frunzele, trebuie să știți că mai sunt vreo 2-3 săptămâni până la recoltat. În acel moment, când ați observat că frunzele încep să se usuce, puteți să tăiați partea supraterană, să lăsați doar puțin din plantă, restul tăiați și lăsați așa cartofii pentru maturat. Pentru că în cazul acesta, coaja cartofilor, dacă îi mai lăsăm în pământ, coaja cartofilor se va întări și cartofii, tuberculii, vor fi pregătiți pentru păstrare pe timp de iarnă. Ce se întâmplă dacă vom culege cartofii noștri prea devreme? Adică, dacă ei încă nu sunt pregătiți, nu sunt maturați bine, nu sunt pregătiți pentru păstrare, coaja acestora va fi foarte subțire, știm foarte bine cum arată cartofii noi, așa cum se spune, da? Aceștia nu sunt buni pentru păstrat. Ei se vor
deteriora foarte repede și păstrarea acestora va fi imposibilă. De aceea este foarte important să-i mai lăsăm vreo 3 săptămâni, 2-3 săptămâni după ce am observat că frunzele acestora încep să se usuce. Și așa ei sunt pregătiți și pe urmă îi scoatem din pământ, îi lăsăm câteva ore sau o zi undeva la umbră după ce i-am scos din pământ, ca ei să se usuce bine și pe urmă îi punem undeva la păstrat într-o încăpere întunecată, răcoroasă și această încăpere nu trebuie să fie foarte umedă. Dacă umiditatea în acea încăpere în care se vor păstra cartofii, dacă umiditatea este prea ridicată, atunci cartofii nu se vor păstra o perioadă foarte lungă. Acest lucru trebuie să-l știm. Înainte să-i punem la păstrat, trebuie să-i și sortăm. Dacă ați observat că cartofii sunt deteriorați mecanic sau au fost bolnavi sau au fost mâncați de insecte sau animale, atunci și aceștia trebuie puși deoparte și pe aceștia nu îi puneți la depozitat, pentru că ei vor începe să se strice, adică poate apărea mucegai sau putregai și pe urmă acesta se va transmite și cartofilor sănătoși și neatinși de animale, insecte și așa mai departe. De aceea, prima dată îi puneți la uscat, îi sortați și pe urmă îi puneți la depozitat. De asemenea, după cartofi, dacă i-ați cules, de exemplu, la sfârșitul lunii august, începutul lunii septembrie, nu este târziu, poate să plantați varză de toamnă, dacă deja aveți răsaduri și, de asemenea, puteți semăna salată verde, puteți semăna mazăre, puteți semăna rucola, ridic de lună, mărar puteți semăna, acesta va mai avea timp să crească dacă în zona dumneavoastră nu este frig, adică dacă toamna este lungă, atunci veți avea timp să semănați aceste culturi în locul cartofilor. Dacă nu doriți să semănați nimic sau să plantați nimic după cartofi, cel mai bun siderat după cartofi este muștarul alb și acesta se recomandă ca acesta să fie semănat chiar în aceeași zi în care ați cules cartofii, când pământul este proaspăt afânat după ce ați scos cartofii și acesta nu a reușit să se usuce la soare, adică el este încă umed și este foarte bun pentru semănat. Și atunci puteți să semănați muștarul alb, acesta va avea timp să crească și poate că va ajunge și la acea înălțime la care deja ar trebui să îl tăiați. Dacă nu ajunge la acea înălțime, atunci pur și simplu îl lăsați acolo peste iarnă și până în primăvară nici nu va mai fi nevoie să îl tăiați. Așa pământul va fi îmbogățit cu micro și macroelemente și de asemenea acesta va fi tratat împotriva diverselor boli și de asemenea și dăunătorii vor sta la distanță. Știm foarte bine că muștarul alb nu este pe gustul coropișneților, nu este pe gustul larvelor cărăbușului de mai, viermii sârmă nu suportă muștar alb și așa mai departe. Și așa solul va fi vindecat. Iată, dragi prieteni, acestea sunt câteva sfaturi legate de recoltarea cartofilor. Dacă dumneavoastră ați plantat cartofi în iunie-iulie, după ce ați cules, de exemplu, salată verde, ceapă sau usturoi, pentru că am mai vorbit și anul trecut că cartofii se pot planta inclusiv în iunie-iulie, atunci aceștia vor fi gata cam în octombrie-noiembrie, depinde de clima dumneavoastră și cât de bine i-ați îngrijit. Și atunci, de asemenea, trebuie să urmăriți starea plantelor, da? Atunci când frunzele și tulpinile încep să se usuce, atunci și cartofii sunt gata pentru recoltat. Dragi prieteni, sper că am reușit să răspund la întrebarea dumneavoastră cum ne dăm seama că cartofii noștri sunt gata de recoltat. De asemenea, iată, ați aflat cum aceștia se pot pune la păstrat și cum se pregătesc pentru păstrare. Și în așa fel cartofii se pot păstra o perioadă foarte lungă până în primăvara anului următor și nu se va întâmpla absolut nimic. Aveți grijă ca în acea încăpere să nu fie foarte umed și să nu există fluctuații de temperatură. Temperatura trebuie să fie constantă, poate fi în jur de 10 grade, este ok. De asemenea și să nu fie foarte umed. Acest lucru, trebuie să aveți grijă la acest lucru. Eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Nu uitați să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Iar noi ne vedem data viitoare și eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. La revedere!